Boss, adu masca. Masca. Salutare băieții mei, salutare, salutare, și astăzi vom vorbi despre un joc care să nu-l căutați pe Google și era pe vremuri, însă nu-l căutați pe Google că poate să vi-l de aici, să zic eu, și să nu-l căutați deloc pentru că acest joc este super, super periculos. Acest joc se numește Balena Albastră. Păi jocul, cum se zice, cum să vă zic eu, acest joc îți dă niște challenge-uri și la început îți dă niște alea de făcut patul, spală hainele, fă-ți temele după joacă-te, dar peste 50 de zile îți dă o misiune să te sinucizi. Peste 30 de zile îți dă să stai ambele mâini. Peste 40 de zile îți ai ambele picioare și la 50 de zile te ucizi. Adică la 30 de zile îți dai pumnuri, codeale, îți dai șuturi în gură, 20 de zile ești ok. Cum să zic eu, dar în rest ești Adică acest joc nu este bun deloc și haideți să vă zic că nu puteți să nu lăsați challenge-urile, că trebuie să le faceți pe toate, că oricum moriți, pentru că ăia o să vă pună locația peste tot și după aceea ăia o să vină acasă la voi și după aceea o să vă omoare ăia. Și actorul Balena Albastră îl vedeți la un video de la Pâinea Zburătoare de acum 8 luni. Este horror băiatul, mortul și costumat, zici că e tânșăgere. Da, deci cam acesta a fost episodul nostru de astăzi. Dacă vreți mai fac și gaming. Dați voi un like, am strâns doar un like, nu știu de la cine. Să ne vizioneze mai multe persoane.